Șanse egale în antreprenoriat. Conferință de informare în cadrul proiectului Antreprenori de viitor. Te invităm să faci parte din noul stil de antreprenoriat. Ghidul solicitantului privind schema de ajutor de minimis Sinotec Student solicită ca în planurile de afacere ale persoanelor interesate să obțină finanțare să fie inclusă cel puțin o temă orizontală: dezvoltarea durabilă, egalitatea de șanse și nediscriminarea, utilizarea TIC și contribuția la dezvoltarea de competențe digitale. Dacă vrei să obții finanțare prin programul Sinotec Student, trebuie să integrezi principiile egalității de șanse și de tratament în cadrul planului tău de afaceri. Vei acorda atenție promovării egalității de șanse, combaterii discriminării pe orice criterii și a dificultăților de acces de orice tip, precum și asigurării accesului egal la serviciile pe care le oferi. Vă invit să aflați ce sunt egalitatea de șanse și nediscriminarea și ce măsuri concrete legate de aceste două principii puteți include în planul vostru de afaceri. Egalitatea de șanse și de tratament are la bază participarea deplină și efectivă a fiecărei persoane la viața economică și socială. Reprezintă un drept fundamental și o valoare de bază a Uniunii Europene, stipulată în articolul 8 din Tratatul privind funcționarea Uniunii Europene. Ce este egalitatea de șanse? Prin egalitatea de șanse și de tratament între femei și bărbați se înțelege luarea în considerare a capacităților, nevoilor și aspirațiilor diferite ale persoanelor de sex masculin și respectiv feminin și tratamentul egal al acestora. Ce înseamnă discriminare? Prin discriminare se înțelege orice deosebire, excludere, restricție sau preferință pe bază de orice criteriu care are ca scop sau ca efect restrângerea, înlăturarea recunoașterii, folosinței sau exercitării în condiții de egalitate a drepturilor omului și a libertăților fundamentale sau a drepturilor recunoscute de lege în domeniul politic, economic, social și cultural sau în orice alte domenii ale vieții publice. Cum se aplică aceste principii la locul de muncă? În cadrul relațiilor de muncă funcționează principiul egalității de tratament față de toți salariații și angajatorii. Orice discriminare directă sau indirectă față de un salariat, bazată pe criterii de sex, orientare sexuală, caracteristici genetice, vârstă, apartenență națională, rasă, culoare, etnie, religie, opțiune politică, origine socială, dizabilitate, situație sau responsabilitate familială, apartenență ori activitate sindicală, este interzisă. Haideți să aflăm care este situația în fapt în România. În țara noastră, două instituții publice au rolul de a promova activ egalitatea de șanse și nediscriminarea: Agenția Națională pentru Egalitatea de Șanse între Femei și Bărbați și Consiliul Național pentru Combaterea Discriminării. În ciuda eforturilor făcute, în statisticile realizate de Comisia Europeană, cetățenii din România declară că resimt inegalitate de gen și discriminare în viața de zi cu zi, după cum puteți vedea în graficul următor. Cetățenii din România au fost invitați să răspundă pe tema discriminării într-un eurobarometru întocmit de Comisia Europeană în luna mai 2019. Astfel, 60% dintre respondenți consideră apartenența la etnia romă ca fiind un criteriu răspândit de discriminare în țara noastră. Printre alte criterii răspândite se numără originea etnică, culoarea pielii, orientarea sexuală. A avea o dizabilitate este considerată de 50% dintre respondenți drept un criteriu răspândit de discriminare în România. Vârsta, prea bătrân sau prea tânăr, și genul, a fi bărbat sau femeie,
sunt de asemenea considerate criterii de discriminare. Am discutat despre ce înseamnă egalitatea de șanse și tratament. Acum haideți să vedem cum poți să integrezi aceste principii în planul tău antreprenorial. În continuare, sunt prezentate măsuri de integrare a principiilor egalității de șanse și a nediscriminării în planul tău antreprenorial, respectiv în viitoarea ta afacere. Include în planul de afaceri măsurile concrete pe care intenționezi să le implementezi ca antreprenor. Ce măsuri poți lua legat de comunicare, limbaj, imagine și acces? Promovează un comportament profesionist în orice moment, inclusiv în cadrul întâlnirilor organizate în afara sediului și în afara orilor de program, precum și în mediul online. Organizează periodic informări pentru angajați referitoare la cele două principii și încurajează angajații să raporteze orice încălcare a lor. Asigură accesul persoanelor cu dizabilități. Adaptează căile de acces în sediul companiei, integrează aplicații text-to-speech pe pagina de internet a companiei, folosește alt text în descrierea imaginilor pe conturile de rețele sociale ale companiei. Iată câteva exemple legate de echilibrul în reprezentare. Asigură pe cât posibil o reprezentare echilibrată în rândul angajaților și în rândul managementului companiei, pre criterii de rasă, naționalitate, etnie, etc. Include principiile egalității de șanse și nediscriminării în cadrul procedurii interne privind recrutarea, promovarea și ocuparea funcțiilor manageriale. Asigură integrarea pe locurile de muncă a persoanelor aparținând grupurilor vulnerabile. În ceea ce privește egalitatea în remunerare, poți asigura o plată egală pentru muncă egală. Include principiile egalității de șanse și nediscriminării în cadrul procedurii interne privind evaluarea anuală a angajaților. Iată câteva exemple legate de hărțuire. Implementează o politică de toleranță zero față de orice comportament care poate duce la crearea unui cadru intimidant, ostil, degradant ori ofensator în cadrul companiei față de angajați, colaboratori sau clienți. Dezvoltă un sistem confidențial și sigur pentru depunerea plângerilor legate de hărțuirea sexuală și discriminarea la locul de muncă, în scopul asigurării unui acces real al victimelor la toate etapele administrative și judiciare prevăzute de lege și îndrumarea acestora pe întreg parcursul derulării acestor proceduri. În ceea ce privește echilibrul între viața profesională și cea personală, poți să flexibilizezi programul de lucru și locația în funcție de nevoile angajaților. Poți include și aplica dispozițiile legale pentru maternitate, îngrijirea copiilor și altor persoane dependente și alte tipuri de concedii familiale, de exemplu concediu de acomodare pentru familiile care adoptă copii. Poți implementa în planul tău antreprenorial și o serie de măsuri cu privire la condițiile de lucru. De exemplu, creează un mediu de lucru favorabil pentru toate persoanele, indiferent de gen, vârstă, etnie, dizabilitate. Asigură condiții egale de muncă, program de lucru, organizarea spațiului de lucru, a spațiilor de servicii, etc. Achiziționează echipamente cu adaptări specifice pentru diferite tipuri de dizabilități. Permite munca la distanță pentru persoanele cu mobilitate redusă. Îmbunătățește condițiile de siguranță, confort la locul de muncă, de exemplu diminuarea riscului de hărțuire morală și hărțuire sexuală a femeilor în medii dominate de bărbați sau de tratament discriminatoriu al bărbaților în medii dominate de femei. Asigură siguranța parcărilor sau spațiilor comune supravegheate video. Poți asigura accesul legal în toate spațiile și la toate activitățile, având în vedere accesibilitatea pentru persoanele cu dizabilități. La final, poți include toate aceste măsuri într-o politică de egalitate de șanse și de tratament.
Asigură-te că printre valorile companiei se numără egalitatea de șanse și tratament. Elaborează un document, politică, care să prezinte viziunea companiei referitoare la egalitatea de șanse și nediscriminare. Numește un responsabil cu aplicarea atribuțiilor specifice domeniului egalității de șanse și de tratament. Poți fi chiar tu acela. Monitorizează atent respectarea acestor politici, evaluează periodic prin chestionare anonime. Am prezentat o serie de măsuri pe care le puteți include în planul vostru antreprenorial. Haideți să vedem și exemple de bună practică, măsuri pe care le-au luat companiile din România. O companie din domeniul financiar a organizat întâlniri la care au participat reprezentanții ONG-urilor care promovează egalitatea de șanse și nediscriminarea și au inclus în publicațiile companiei, în revistă, newsletter, informațiile despre aceste subiecte. Un alt exemplu este al unei companii din domeniul comercial. Distribuția unor materiale informative despre anumite grupuri expuse discriminării în colaborare cu ONG-uri care promovează egalitatea de șanse și nediscriminare. Un alt exemplu, o companie din domeniul ingineriei oferă programe de formare continuă și consiliere pentru angajați în vârstă de peste 50 de ani. O companie din domeniul telecomunicațiilor a creat echipe la locul de muncă, din care fac parte un debutant și un angajat senior. O altă companie din domeniul ingineriei organizează cursuri și programe de internship pentru persoane cu dizabilități, cu posibilitatea angajărilor ulterioare. O companie din domeniul comercial acordă zile libere angajaților pentru a celebra sărbătorile religioase tradiționale în funcție de religia lor. Pentru mai multe informații legate de egalitatea de șanse și de nediscriminare, puteți accesa următoarele resurse. Acest material a fost elaborat în cadrul proiectului Antreprenori de Viitor, proiect cofinanțat prin Programul Operațional Capital Uman 2014-2020.